Să fie din partea mea Ionuț Pascu și din partea lui formația Marian Band, pentru Alina și bineînțeles din partea lui Alina cu mesajul la mulți ani pentru soțul ei minunat, pentru viața noastră, fratele nostru Constantin, și bineînțeles și din partea copiilor. Și dăm și la minor acolo, maestre. Ia-uzi, cu la minor. Constantine, Constantine, mă mir și mă uit la tine, ziua noaptea prin pădure, plin de rouă vai de mine. Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, ne-agrăicăm așa pe mine. Atențiune! Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, ne-agrăicăm așa pe mine. Merge! Auzi, Constantine! Hey, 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 hey! Mărioara, Mărioara, ia-mă, Doamne, de mi-o spală, îți dă atât de tămâioară să-mi iau văsuși până din seară. Și pentru atâta lucru, Mărioară, Mărioară, nu ți-ar mai putrezi trupul. Și pentru atâta trup, Mărioară, Mărioară, nu ți-ar mai putrezi trupul. Și apoi da-re-du da-sta, da-re-du da-sta, da-da-da-da-da-da, da-re-du da-sta, da-re-du da-sta, da-re-du da-sta, da-da-da-da-da-da, da-re-du da-sta, da-re-du da-sta, da-re-du da-sta, da-da-da-da-da-da, da-re-du da-da-da, da-re-du da-sta, da-re-du da-da. Hai, clarinetul! Alina mea, dar tu ești inima mea, la fel te iubesc și eu, dar tu e sufletul meu. Constantine, Constantine, ai rupt sufletul luminei, te iubesc și mor de tine. Da-re-du da-sta, da-re-du da-sta, da-da-da-da-da, da-re-du da-sta, da-re-du da-sta, da-re-du da-sta, da-da-da-da-da.